Ce bine că să nu mai plouă. Ah, stai, hai să ne drumul și mai jos. Doamne! Adică la mine. Bă, aici te duc. Te provoc să săruți pe... Hai, salut băi frățiori și surorile mele și bine v-am regăsit la un nou minunat vlog. Eu sunt Sebi Crișan și astăzi sunt alături de Vlog Squad, Zbâr, Edi, Gio și Rami și astăzi o să ne jucăm adevăr și provocare. Sunteți pregătiți pentru cele mai nebune provocări? Stai, dă să filmezi sticla, să le arăt la oameni. Deci am cumpărat aici ceva sticlă care are în interiorul ei provocări și adevăruri și noi... Aia de le avea pe afară era prea scumpă și n-am luat-o pe aia. La cine pică... Dopul? Da, că explic eu. Gâtul. Deci avem aici o sticlă pe care o să o punem pe o masă, masa asta, și o să o învârtem. Învârtim. Hai, încearcă tu atunci, Ana. Nu, că nu merge bine pe asta. Ia uite, perfect. Eu nu fac din înăuntru, o să vină așa răsucla. Da, da. Scoate provocările de aici. Stai, te ajut. Bam. Ok, bine, stai să le bat. Ah, ok, stai să le bat. De ce mă uitați așa ciudat? Hai că le bat așa. Deci la cine pică gâtul, ăla face provocarea, da. Să alegi adevăr. Dar prima dată trebuie să zici dacă faci adevăr sau provocare. Dar nu ai voie să alegi de două consecutiv. Alegi acum adevăr, dacă spică data viitoare, e provocare clar. Okay. Și invers. Ok, ok. Deci, dai tu primul? Da. Bun. Eu? Ai. Provocare, îți dai seama. Eu citesc eu. Zi. Te provoc să spui cea mai urâtă înjurătură pe care o știi. Dar oricum o să fie cu bip. Cea mai urâtă înjurătură? Da. Cristosul... să vă... să vă spânzur... Băi, citați câinii. Ok. Bun. Ok. Hai că eu învăț, da? Hai, Sebi, let's go. Zbâr. Ok. Da. Alege. Aleg provocarea, hai să vedem. Te provoc să vorbești bâlbâit pentru 5 minute. Bine. Stop! Sebi, set a timer for 5 minutes. Adevărat. Și eu învârt. Sticla. Hai. Telefon. Telefonul. Nu mai râdeți. Hai. Mai învârt o dată mai ușor. Hai să vedem. Rami. Provocare. Provocare? Provocare. Care? Provocare. Da. Te provoc să strigi de la jam că te iubești pe tine. Te iubești? Gen, că se iubește pe el? Cum a zis-o el. Ba, zici tu bâlbâi. Aveți o formă anume să zic, te iubesc frumos sau zic doar bă, te iubești pe tine? Mă iubesc Rami, te iubesc Rami? Zi, Rami, vreau să mă iubesc în... Nu. Nu. Mă iubesc în gură singur. Lua-mi aș... gură. Ce bine că să nu mai plouă. Nu mă iau serios? Ești n-acut foarte. Hai, zi. Doamne, cât de mult mă iubesc! Foarte nebune și provocări. Foarte crazy. Gio. Hai, provocare, dar nu pare la mine. Provocare? Care? Vreau să citesc. Nu. Te provoc să faci câte un compliment drăguț fiecărui jucător din cameră. Ia să te auzim, Gio. Începe. Gio, ești foarte drăguț. Logic, că zice de ea. Ai scris că ești jucător. Apropo, dacă se uită vreun băit, nu fac tot de tine. Așa, Rami, ești foarte educat. Ce drăguț. Foarte mult bun simț. Ce drăguț. Așa. Sebi.
Nu pot să regat de mâna. Chiar ești curios. O calitate pentru Sebi este că... Trebuie să faci un compliment. Ia. Nu. Și că la râs nu se bâlbâie. Calitatea lui Sebi e că e foarte așa aventurier, gen nu spune nu, face toate provocările, nebunește așa. E că e prost. Să pui, clipul de azi noapte. Așa. Zbăr, compliment pentru zbăr. Un compliment pentru zbăr. Zbăr este foarte muncitor și foarte creativ. Așa. Bravo. Și tu, Edi. Tu și aici dai cut. Da. Hai să închei vlogul. Nu faci să mă simt de prost. Nu zic eu ceva. Sigur se simte mai poate o plânge. De asta a plouat pe mine. Edi, un compliment pentru tine. Ai barba deasă. Și pe pat și la curte. Ești foarte amuzant, Edi. Mulțumesc. Da, nu, n-aveai voie să minți. Bun, dai de sticlă. De mișo bâlbâimă fără să vreau. Se repetă? Sebi. Sebi. Eu? Deci trebuie să zic adevăr acum, nu? Da. Am ales toți provocare. Da. Ți-ai vinde animalul de companie sau o rudă dacă nu ai animal pentru $1,000,000? Da. Ce nu rudă? Stau. Oricare. Gata. Poți să vă trebuie unul. Da? Da. Ce bine. Da, mi-aș vinde animalul pentru $1,000,000. Da, nu, stai. Deci te-ai vinde, câți ani crezi că ai luat pentru $1,000,000? Ce? La final, dar nu cred că are. Închisoare. Dacă mi-aș vinde animalul sau rudă pentru $1,000,000. Da, deci mi-aș vinde animalul. Nu, n-ai niciun animal de companie, deci rudă. Eu am animal. Cum îl cheamă? Lord, nu știi pe Lord? L-aș vinde și pe 1000 de euro. Cine e Lord? Câinele meu. Și unde e? În Arad. În Arad. A fost și în Franța cu mine și după aia l-am trimis în... Și acum îl dai pe mine. Și acum l-am vândut. Bine, hai, învârte. Edi, acum trebuie să zici... Sau provocare? Păi adevăr, că da. La ce provocare? Nu, la el n-a picat. Adevăr sau provocare? Adevăr. Ia. Wow, una. Într-o toaletă publică, te și apoi observ că nu există hârtie igienică, ce faci? E pantaloni și plești. Da. Și era vară și mă așteptesc cu tricou și l-am lăsat acolo. Și am ieșit așa pe tricou. Sincer? Ba da. Nu cred. Ce valoare are tricou? Alb. Cum arată? Arată m-am cromatic. Mai ții minte? La teu acasă. Aveam pe acolo. Bă! Tu, nu Teo? Eu! Bă, ești nebun. Da. Eu îmi văd la asta. Dar scrie că aici. Da, scrie te Nu te c***. Bă, ce calmi. Mic. Iar eu. Provocare. La provocare. Hai să vedem provocarea, Sebastian. Să lași jucătorul din dreapta ta. Așa, să-ți sugă să-ți treacă un cup de gheață peste spatele tău. Ai gheață. Logic. A pregătit-o de dinainte. Fii atent, bă, și-mi bag și asta bluza, să nu poate să iasă cubul. Și las acolo până se topește. Da? Da. Câte ai acolo? E un cub mai mare. Ok, mai mare. Mare. Ok, primul îl punem aici de mai moro. Mai devreme spune că ți-e cald. Ah. Ah, dar cum vai face? Stai mă cu aici! Deci, dar ridică-te și vină aici! Ah, în zbăr! Ah, o intra, nu intra! Ești de aia de mimează, tu, nu? Rămâi aici! Ești pe scrăcheleșini! Stai, hai să ne drumul și mai jos! E între zi sincer. Bă, pune în ghiloți. Păi e deja, cred. Armane! Asta trebuie. Gio! Nu, eu aleg. A, bine, dar vreau eu să citesc. Bine. Hai să vezi acum. Te provoc să săruți
Pe...